Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Când închinarea se schimbă în parfum. Când închinarea se schimbă în parfum. Am citit ieri textul despre judecători. Era un text care mai vreau să-l citesc și o să-l citesc. Acum textul se află în Exodul 30 și zice așa: să faci apoi un altar pentru arderea tămâi și anume să-l faci de lemn de salcâm. Ok, arderea tămâia emană un parfum. În franceză aici zice: vei face altarul pentru arderea de parfum. Exact așa spune. Hai să văd în engleză cum zice asta. Că eu meditez în franceză și apoi când vin la limba română zic, uite aici e un alt text, e o altă expresie, dar e ok. Dar și bănuiesc tămâie și ea are parfum. Deci Exod 30. Ok. Și aici, ok. În engleză zice incense și unul de definiția zice și parfum aici. Deci, și zice așa, dacă mă întorc la limba română, zice așa, versetul 7. Aron va arde pe el, adică pe acest altar, tămâie mirositoare, va arde tămâie în fiecare dimineață când va pregăti candele. Și acel altar de parfumul era în locul sfânt, dar exact înaintea perdeaua locului preasfânt. Deci aveam, într-un colț aveam masa cu candele, într-o altă parte, în locul sfânt, masa cu pâini sau cum se numea, dar în centru, undeva în centru, înainte de perdeaua, unde era chivotul în locul preasfânt, era această masă de parfumuri. Masa unde se ardea parfum. Tămâie. Și asta ne vorbește foarte mult. Înainte să intri în locul preasfânt, unde Dumnezeu coboară și vorbește, trebuie să treci la altarul de tămâie, la altarul cu parfum. De aceea îmi pare rău pentru copiii lui Dumnezeu care nu le place să se închine lui Dumnezeu. Ei confundă închinare cu cântare. Cântare e doar o parte a închinare. Închinare este mult mai mult. Dar când închinarea ta devine parfum, ești în drum de a intra într-o altă dimensiune. Și atunci citim despre Estera care trebuie să stea 12 luni în acea atmosferă unde erau și parfumul, înainte să se întâlnească cu rege. Ne dăm seama că este un mesaj spiritual foarte puternic acolo. Pentru că chiar în templu, în templu, în colțul întâlnirii, exact înainte să ajung la perdeaua care despartea locul preasfânt de locul sfânt, avea masa arderii cu parfumurile. Dar acel parfum, o tămâie, acel parfum care era ars acolo, reprezenta un alt parfum.
un parfum spiritual. Închinarea și rugăciunea sfinților. Dar îți dai seama, nu orice fel de închinare. Nu când cânti și te mai uiți și pe telefon. Sau nu când ai spus că te-ai pus să te rogi și te-ai plictisit, da? Nu asta, nu asta. Dar vreau să-ți spun că închinarea ta, rugăciunea ta, poate să ajungă la un moment dat să fie un parfum. Și dacă poți să te duci din nou în această stare, din nou și din nou și din nou, o lună, 2 luni, de ce nu 12 luni? Este clar că după aceea va fi peste tine ceea ce nu era. Dar trebuie să-ți spun, există unul care va face război cu tine, ca rugăciunea ta, ca închinarea ta, să nu devină un parfum. Și știi tu cine. Pentru că nu vrea. Dacă el nu a primit închinare care vroia, nici nu vrea ca copilul lui Dumnezeu să aducă închinare lui Dumnezeu. În Biblie este această întâmplare unde 2 femei stăteau împreună, fiecare avea un copil. Și unul a dormit pe copilul ei care a murit, dar s-a dus și a făcut un schimb. La un moment dat vorbeam de schimb. A făcut un schimb, a pus copilul mort și a luat copilul viu. Și femeia când s-a trezit, a văzut copilul mort, s-a uitat bine și a văzut că nu era copilul ei. Și a trebuit să se ducă la rege să rezolve. Și era regele Solomon care primise înțelepciune. Și înțelepciunea de la Dumnezeu a rezolvat problema. Dar aș vrea să vezi reacția femeii a care copilul murise. Când regele spune, aduceți-mi o sabie, să împart copilul în două și să dau o bucată la fiecare. Mama adevărată a copilului a zis, nu, dai copilul. Cealaltă femeie nu tace și ea spune ceva. Ce spune? Zice, așa e, taie-l în două. Tare interesant. Doar vrea un copil. Dar de ce chiar insistă și vrea copilul să fie tăiat în două? Este un duh care există mulți printre oameni și anume, dacă eu nu am avut, nici tu să nu ai. Dacă copilul meu nu mai este, și al tău să nu mai fie. Există un duh care funcționează așa în lume și care inspiră unii oameni, care vine de la diavol, care zice așa, dacă el nu a primit închinare care o voia, nici nu vrea că Dumnezeu să o primească. Și atunci se va împotrivi celor care se închin cu adevărat lui Dumnezeu. Uneori se împotrivește direct, uneori se împotrivește subtil. Cum? Făcând să creadă unora ceea ce este închinare, de fapt ceea ce nu este. E foarte șmecher. În același timp este leul care răgnește, dar este și șarpele care în întuneric se mișcă. Răul care răgnește îl vezi. Șarpele care se alunecă în întuneric nu-l vezi. Te-a mușcat deja, atunci îți dai seama că era un șarpe. Dar Dumnezeu este vrednic de închinare.
Ce crezi care era Duhul în spatele colegii de muncă a lui Daniel? De au pus o lege specială. Nimeni să nu se roage niciun Dumnezeu decât regele timp de 30 de zile. Ce duc, da, sigur o să întâi, da, pe erau gelos că regele avea să-l pună mai sus, da, dar dincolo de asta, îți spun, era un duh în spate. Care a zis, stai puțin, omul ăsta tot timpul se închină, nu, o să terminăm cu această închinare. Ok, o să votăm o lege. Să nu se mai închine. Și Biblia zice, când Daniel a auzit, s-a dus și s-a închinat și s-a rugat cum facea înainte. Extraordinar. Îți garantez că închinare și rugăciunea lui Daniel era un parfum extraordinar, care, cred, din punct de vedere spiritual, îl simțeai la kilometri, de la un oraș la altul. Un om deosebit. Un om deosebit. De ce îți spun toate astea? Aș vrea să te provoc să-ți dorești. Să te rogi, nu să obții ceva. Sigur, e momentul unde te rogi pentru a obține ceva. Că Dumnezeu să-ți dea ceva. Da? Biblia zice clar, toate poverile, să nu ne îngrijorăm de nimic, dar toate nevoile, probleme, să le aducem la El. Sigur, e un moment pentru asta. Dar aș vrea să vezi și o altă perspectivă a rugăciunii. Unde intri să te închini lui Dumnezeu pentru că vrei să-i aduci un parfum. Unde nu mai este vorba de tine. E vorba doar de Dumnezeu. Un lucru care le visez e să mă duc la o seară de închinare unde nu se aude nimeni care cere ceva, dar unde totul este despre Dumnezeu, chiar și cântecele. Că sunt cântecele, să zic, care le cântăm unde e vorba despre noi, despre aici pe pământ am doar o colibă, dar în cer și așa mai departe. E vorba de noi, cântăm despre cer și așa. Sau cântăm că suntem biruitori, foarte bine, au locul lor. Dar la fel cum în Vechiul Testament, era o jertfă care se numea arderea de tot. Și Biblia menționa, era o jertfă de miros plăcut. Și vreau să te învăț un lucru acum. E important să ai momente de rugăciune unde nu te gândești la tine, nu te menționezi pe tine, te-ai șters. Și e vorba doar de Dumnezeu. E important să avem întâlnire de rugăciune, să avem momente de închinare, unde ne-am șters și nu mai e vorba de noi, nu mai e vorba de luptele noastre, nu mai e vorba de nu știu ce, e vorba doar de Dumnezeu, arderea de tot, miros plăcut. Și acum înțeleg de ce, în perioada unde eram mai mult focalizat pe închinare, atunci am simțit parfumul. Era un moment când simteam parfumul. Apoi am trecut într-o altă perioadă. Am mai crescut, am mai venit alte nevoi și așa mai departe. Dar mă rog să mă întorc, să fiu ca un copilaș din nou. Să pot să mă focalizez doar pe închinare din nou. Pentru că asta face parfumul în rugăciune. Asta face parfumul în închinare. Când te focalizezi pe Dumnezeu. Și numai El. Sigur, repet din nou, sunt momente, te rogi pentru problemele tale, te rogi pentru mântuirea familiei, te rogi, sigur, dar trebuie să ai momente de ardere de tot. Unde nu mai este vorba despre tine, despre nu știu ce, e doar și doar vorba despre Domnul. Dumnezeu să ridice închinători adevărat care se închină în duș și în adevăr, care închinarea lor
e efectiv un parfum. Deci când Biblia vorbește de rugăciunea sfinților care sunt parfum, nu este o figură de stil, există parfum spiritual. Parfumuri, că sigur sunt mai multe. Dumnezeu să te binecuvânteze. Fii un parfum. Și o să închei spunând asta. Uneori nu trebuie să te lupți cu demoni. Trebuie doar să ai un anumit parfum în jurul tău și singur plac. Du-te întreabă-l pe David. Când cânta cu arfă, Duhul rău care îl muncea pe Saul pleca. Atunci nu puteau să spune numele lui Iisus pleacă. Nu exista așa ceva atunci. Și totuși exista o soluție. Închinare care se transformă în parfum. Dumnezeu să binecuvânteze cuvântul lui. Que Dieu te bénisse.